Da, n-am mai revenit de mult, băieți. S-a mai schimbat multe chestii. Am skin-uri, că am și skin-uri. Astăzi vreau să vă mai amintiți de mine, dacă mă înțelegeți. Și astăzi voi juca cu Serge. Frate, nu e mie pica Serge. Și am 17.000 de trofei. Ești. Bine, vreau să intru, da. Ok. E asta. Hai, mă. Nu. Trebuie să... Unde? Că aveam și un gin, era bine, dar nu. Nu e... What? Nu sunt prea... Oh my god! What is that? Ok, nu mai vreau să mă predau puțin. Ok, l-a bătut. Hai, vin încoace. Vin încoace. Dau. Vin încoace. Bum, bum, bum. Bum. Da. Ei, s-a spawnat. Bă, hai, mă, frate. De ce te duci acolo? Vino aici așa, la șeful tău, așa cum ar fi să unezi. Da. Dacă nu mă credeți că nu mai am, că n-am, uite aici. Am luat megabox-ul și da, s-a presetat. Și... o să râdeți când o să vedeți episodul la max. Și asta e cam trist. Am deschis 2 megabox-uri. Cum să nu-ți pece nimic din 2 megabox-uri? Măcar un gadget. Un gadget. Măcar un gadget. Bine. Bang, bang, bang. Și... oh my god. Lenu. Au, mă rupe. Nu. Dar dacă aș avea și două. Aș avea și... dacă aș avea și eu. Uite, noul brawler. L-am văzut. Ok. Gil. Sau nu... Genie. Îmi păstrez banii pentru încă un update de 9. Pentru primul, ca să am și o star power, mă, că mă ajută foarte mult. Și ce mai faceți? Ați mai crescut la trofee. Cei 4 abonați. Încă am. Mam. Nu. De ce te-ai dus? Știu că era multă energie, dar nu trebuia să te duci. Ok, stați puțin să fac ceva. Gata, băieți? L-am făcut. Dacă nu mă credeți, uitați-vă aici. Da, mi-a plecat din Big Box.
Scuzați-mă băieți, dar trebuie să închei acest episod. A fost scurt. Da, știu. Din păcate, dar mâine nu o să știți ce e.